Pagdating sa Bagad. We're going to begin our psalm reading this morning. In Psalms 95, we're going to look at the first 7 verses here. Vom începe cu cititul dimineața aceasta din Psalmul 95, primele 5 versete. It says, "O come, let us sing to the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Let us come into His presence with thanksgiving. Let us make a joyful noise to Him with songs of praise. For the Lord is a great God and a great King above all gods. And in His hands are the depths of the earth, and the heights of the mountains are His also. The sea is His, for He made it, and His hands formed the dry ground. O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Today, if you hear His voice." Veniți să cântăm cu veselie Domnului și să strigăm de bucurie către stânca mântuirii noastre. Să mergem înaintea Lui cu laude, să răsune cânteci în cinstea Lui. Căci Domnul este un Dumnezeu mare, este un împărat mai presus de toți Dumnezeii. El ține în mână adâncimile pământului și vârfurile munților sunt ale Lui. Al Lui este marea, El a făcut-o și mâinile Lui au întocmit uscatul. Veniți să ne închinăm și să ne smerim, să ne plecăm genunchiul înaintea Domnului, Făcătorului nostru. Căci El este Dumnezeul nostru și noi suntem poporul pășunei Lui, turma pe care o povățuiește mâna Lui. O, de a-ți asculta azi glasul Lui. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Lord, we just thank You for this morning. Dragă Tată, îți mulțumim, Doamne, pentru această dimineață. We thank You, Lord, that You are sovereign. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ești suveran. We thank You, God, that You do love us. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ne iubești pe noi. And Lord, that You do deserve our worship Și Tu meriți laudele și închinarea noastră. and just our love. Și dragostea noastră, Tu o meriți, Doamne. And so, Lord, I pray, God, as we worship You this morning, Așa că, Doamne, mă rog ca pe măsură ce ne vom închina Ție în dimineața aceasta, God, that we would be reminded of Your goodness, mă rog ca să ne reamintim de bunătatea Ta and God, that we would respond. și să răspundem bunătății Tale. Not because we have to, or because it's Nu expected, fiindcă ne simțim obligați sau că se așteaptă asta de la noi, but because we see You just a little more clearly, Lord, and we realize that ci You fiindcă putem să Te vedem pe Tine mult mai clar și realizăm cine ești Tu, Doamne. that You've done so much for us, Și realizăm cât de mult ai făcut Tu pentru noi, even though we don't deserve it. chiar dacă noi nu merităm. We pray this in Your name. Ne rugăm toate astea în numele Tău. Amen. Amin. Can everybody stand for worship? Toată lumea se ridice în picioare.
Ajutor mi-ai fost în timp de nevoi. Doamne, la Tine e iubit. Doamne, la Tine e iubit. Eu în Tine cred, în Tine cred, pentru credincioasa-ți dragoste. Ajutor mi-ai fost în timp de nevoi. Doamne, la Tine eu strig. Doamne, la Tine eu o să se munte munții, o să se clatine dealurile, dar dragostea mea nu se va muta de la Tine și legământul meu de pace nu se va clătina. Zice Domnul care are milă de tine. De aceea nu ne temem, de s-ar scudui pământul și s-ar clătina munții, inima mărilor. De aceea nu ne temem, de s-ar scudui pământul și s-ar clătina munții, inima mărilor. O să se mute munții, o să se clatine galurile, dar dragostea mea nu se va muta de la Tine și legământul meu de pace nu se va clătina. Zice Domnul care are milă de tine. De aceea nu ne temem, de s-ar scudui pământul și s-ar clătina munții, inima mărilor. De aceea nu ne temem, de s-ar scudui pământul și s-ar clătina munții, inima mărilor. De aceea nu ne temem, de s-ar scudui pământul și s-ar clătina munții, inima mărilor. O să se rupte munții, o să se clatine dealurile, dar dragostea mea nu se va muta de la Tine și legământul meu de pace nu se va clătina. Zice Domnul care are milă de tine.
scutuit pământul și s-a clătinat munții, inima mărilor. De aceea nu ne teme, că s-a scutuit pământul și s-a clătinat munții, inima mărilor. De aceea nu ne teme, că s-a scutuit pământul și s-a clătinat munții, inima mărilor. Ce vreme, în orice alotin, încred în tine, oricât de greu ar fi. Ce circumstanță eu mi-amintesc, Tu îți pentru mine, știu că mă iubești, ajutorul vine de la Domnul. Ajutorul vine de la El, ajutorul vine de la Domnul. Răscumpărătorul meu e vin. Orice noapte Tu pași-mi luminezi, în orice întuneric, Doamne, străducești. Tată, Tu ești scutul meu, în orice ispită, păzitorul meu, ajutorul vine de la Domnul. Ajutorul vine de la El, ajutorul vine de la Domnul. Răscumpărătorul meu e vin. Și cât va fi pământul și stelele pe cer, știu că mă iubești, știu că sunt al Tău. Și când vor trece toate, tot acolo vei fi. Iubirea ta odată, fără de sfârșit. Ajutorul vine de la Domnul. Ajutorul vine de la El, ajutorul vine de la Domnul. Răscumpărătorul meu e vin. Ajutorul vine de la Domnul. Ajutorul vine de la Domnul. Ajutorul vine de la El, ajutorul vine de la Domnul. Răscumpărătorul meu e vin. Ajutorul vine de la Domnul. Ajutorul vine de la El, ajutorul vine de la Domnul. Răscumpărătorul meu e vin. Răscumpărătorul meu e Vrednic e El, Domnul slavei, Sfânt e Sfânt e
Iisus. Ești tot ce am mai bun, prin cântec te laud. Îmbrăcat ești în lumină, ne umpli viața cu măreție. Putere, onoare, glorie, lauda ta va fi. Ești rege azi și veșnicii. Sfânt e, sfânt e, sfânt e, Domnul atotputernic, a fost și este și va fi. Îi cântă universul, slăvit să fii Iisus. Ești tot ce am mai bun, prin cântec te laud. Prins de teamă și uimire când rostesc numele Tău. În Tine e putere, suflare, apă vie, minunea vieții mele ești. Sfânt e, sfânt e, sfânt e, Domnul atotputernic, a fost și este și va fi. Îi cântă universul, slăvit să fii Iisus. Ești tot ce am mai bun, prin cântec te laud. Sfânt e, sfânt e, sfânt e, Domnul atotputernic, a fost și este și va fi. Îi cântă universul, slăvit să fii Iisus. Ești tot ce am mai bun, prin cântec te laud. Like a river, I got peace like a river. I got peace like a river in my soul. I got peace like a river. I got peace like a river. I got peace like a river in my soul. I got love like an ocean. I got love like an ocean. I got love like an ocean in my soul. I got love like an ocean, I got love like an ocean, I got love like an ocean in my soul. I got joy like a fountain, I got joy like a fountain, I got joy like a fountain in my soul. I got joy like a fountain, I got joy like a fountain, I got joy like a fountain in my soul. I got love for my Savior, I got love for my Savior, I got love for my Savior in my soul. I got love for
Savior, I've got love for my Savior, I've got love for my Savior in my soul. Am o pace ca un fluviu, am o pace ca un fluviu, am o pace ca un fluviu în inima mea. Am o pace ca un fluviu, am o pace ca un fluviu, am o pace ca un fluviu în inima mea. Am iubire ca o mare, am iubire ca o mare, am iubire ca o mare în inima mea. Am iubire ca o mare, am iubire ca o mare, am iubire ca o mare în inima mea. Fiindcă Iisus este mine, fiindcă Iisus este mine, fiindcă Iisus este mine în inima mea. Fiindcă Iisus este mine, fiindcă Iisus este mine, fiindcă Iisus este mine în inima mea. El îmi aduce bucurie, El îmi aduce bucurie, îmi aduce bucurie în inima mea. Îmi aduce bucurie, îmi aduce bucurie, îmi aduce bucurie în inima mea. El îmi aduce bucurie, El îmi aduce bucurie, îmi aduce bucurie în inima mea. Amin. Treceți mai pe așa, ca nu băgați în cameră. Bible, you can turn with me to 2 Corinthians chapter 8. Dacă aveți o Biblie, deschideți împreună cu mine în 2 Corinteni, capitolul 8. We're working our way through Paul's letter to the church in Corinth. Ne croim drum prin această epistolă lui Pavel către biserica din Corint. If you remember from last week, Paul changing subjects on them. Beginning in chapter 8, he's dealing with this financial gift that the Gentile churches are gathering and bringing together so that they can help the church in Jerusalem because of a famine. Țineți minte, data trecută Pavel a abordat acest subiect în legătură cu acel ajutor financiar pe care bisericile neamurilor îl strângeau pentru acea problemă, pentru biserica din Ierusalim, unde era o foamete. And if you remember, 2 weeks ago, Paul was encouraging the church in Corinth to respond and to give generously. Țineți de data trecută, Pavel îi încuraja pe cei din biserica din Corint să facă același lucru și ei, să răspundă într-un mod generos, să dăruiască într-un mod generos. And what's going to happen is for the next 2 chapters, in chapter 8 and chapter 9, Paul is going to be continuing to talk to them and share with them about living generously, basically. Și în următoarele capitole, Pavel va continua acest subiect și îi va învăța practic cum să trăiască generos și ce înseamnă lucrul acesta. And so what's going to happen in verses 16 through 24, which is their text this morning, Paul is going to give direction and reasoning for why he's taking precautions in the collection of this money and the administrating of it, the giving of it to the church in Jerusalem. Și din versetele 16 până la 24, care este textul pe care îl vom studia în dimineața aceasta, Pavel ne explică pentru ce este el precaut în legătură cu strângerea acestor fonduri.
You see, if you remember Paul's relationship with the church in Corinth, it was good, and then there was problems, and now it's back to being, for the most part, good. And Paul didn't want to endanger that relationship anymore. Țineți minte că relația lui Pavel cu această biserică din Corint la început a fost bună, pe urmă au fost ceva probleme în relația lor. Acum, din nou, au o relație bună și Pavel nu dorește să pună în pericol această relație pe care o are cu biserica. Because if you remember, because of Titus returning to him and the response of the church, the majority of the church in Corinth had repented, they had returned, their relationship with Paul was fixed, but there was still, because of this letter, there was still this small group within the church that were fighting against Paul. They were in rebellion to Paul. They didn't think that Paul was an apostle. They didn't think that Paul, they had all these reasons why they didn't have to listen to Paul. Țineți minte că după venirea lui Tit în biserica din Corint, cu acea scrisoare trimisă de Pavel, majoritatea oamenilor din biserică s-au pocăit, cu excepția unui mic grup care încă, pot să zic așa, nu îl credeau pe Pavel sau nu îl considerau ca apostol, nu îl considerau vrednic de chemarea sa. And so what Paul does here is that he is very cautious because he doesn't want to give any ammunition. He doesn't even want to give reason for gossip, because if these people are against him, they'll use anything that looks wrong to basically cause problems in the church. Și ce face Pavel aici este foarte precaut, deoarece nu vrea să le dea oamenilor aceștia, să spunem așa, muniție, fiindcă ei vor căuta absolut orice lucru care ar părea greșit să-l folosească împotriva lui. And so what we see is Paul in this next section, in these next verses, Paul is actually going to delegate, he's going to give away the responsibility to the gathering, the collection of this gift from the church and the administration of it. Paul says, I'm not even touching it. I'm giving it to 3 guys. Și ce vom observa aici este că Pavel nu se va ocupa el personal de administrarea acestor fonduri, ci va pune pe altcineva, va pune 3 persoane care se ocupe cu strângerea fondurilor. And what we're going to spend the rest of this chapter looking at is looking into what Paul looked at as far as why he chose these 3 guys, who they were, and what that meant, not only for the church of Corinth, but for the church in Jerusalem. Și ce vom vedea până la sfârșitul, practic, acestei secțiuni pe care o vom studia și sfârșitul capitolului, vom vedea cine sunt acești 3 bărbați pe care Pavel i-a pus, cărora Pavel le-a dat sarcina de a strânge aceste fonduri și motivul pentru care el a ales aceste 3 persoane. And so let's look at verse 16. This will introduce us to the very first person in this. It probably won't come as a surprise to you if you've read ahead, but it says, "But thanks be to God, who put into the heart of Titus the same earnest care I have for you. For he not only accepted our appeal, but being himself very earnest, he is going to you of his own accord." În primele 2 versete vom vedea prima persoană și probabil nu este neapărat o surpriză pentru aceia care ați citit dinainte acest text. Ce mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care a pus în inima lui Tit aceeași râvnă pentru voi, căci el a primit îndemnul nostru, ba încă stăpânit de o râvnă arzătoare, a pornit de bunăvoie spre voi. So the first person that Paul introduces us to is a guy that we've heard, if you've ever studied the New Testament, it's not new. It's a young man named Titus. Și dacă observați aici, prima persoană cu care Pavel ne face cunoștință este acest tânăr care apare destul de des, putem să spunem, în scrierile lui Pavel, acest tânăr pe nume Tit. And Titus was going to be the one that was kind of overseeing the collection and the administration of it, of this gift. Tit este acela care nu doar că se ocupă, este unul care se ocupă de această strângere de fonduri, dar oarecum el va și supraveghea, va administra acest proces de strângere a fondurilor pentru biserica din Ierusalim. Now Titus
is if you've ever read the New Testament, especially Paul's, like the book of Acts and Paul's letters, Titus was one of the young men that got saved through Paul's ministry at some point. We don't know when that was. It's interesting that Titus is not recorded. We don't find him in the book of Acts. But at some point along Paul's journeys, he picked up this young man who was a Greek and began discipling him, and then obviously started using him. Tit este unul dintre acei tineri, să spunem așa, care au ajuns să fie mântuiți prin lucrarea de misiune a lui Pavel. În Faptele Apostolilor nu îl găsim menționat, dar pe, să spunem așa, drumul lui Pavel, unde vedem prin epistole, observăm că dintr-o dată apare acest Tit și devine ucenic al lui Pavel. Pavel îl ucenicizează și devine practic prietenul său, ajutorul său. You know, and if you study this letter, especially specifically what Paul's going to talk about here as far as what he's going to talk about Titus here, and then his letter to Titus, because there's one of those in the New Testament as well. Titus and Paul's relationship was very close. In fact, Paul would say later in this letter we're going to see, he says Titus is my partner and my fellow worker. Relația între Pavel și Tit era o relație foarte strânsă. La un moment dat, în această secțiune, vom vedea că Pavel va spune că este prietenul său și partenerul său în lucrarea lui Hristos. And it was interesting, if you study Paul's life and you study how he used different men, Titus is one of those guys that I think had a very interesting job responsibility for Paul. Este foarte interesant dacă citiți despre viața și studiați viața diferitor oameni care au intrat în contact cu Pavel sau care făceau parte din viața lui Pavel. Acest om avea un rol foarte important. Titus was the man that if Paul could not go and resolve a problem in a church, if there was issues, Titus was the guy that Paul would send to resolve problems. Titus was a troubleshooter. He was a guy that would come in and he would put things in order. Dacă Pavel nu reușea să rezolve o problemă undeva sau dacă apărea o problemă în una din bisericile ridicate, să spunem așa, de Pavel, Tit era acel om pe care Pavel îl trimitea să rezolve problemele. Era acela care detecta problemele și le rezolva. How do we know that? Cum știm noi lucrul acesta? Well, first of all, we have this letter right here. Paul sent Titus with his severe letter, the letter of correction, to put things in order in Corinth. Știm în primul rând că Pavel a trimis pe Tit cu acea scrisoare severă, acea scrisoare de corecție către Corinteni pentru a rezolva lucrurile în acea biserică. Secondly, if you've ever read the book of Titus, you'll know that Paul left Titus on the island of Crete and to appoint spiritual leadership and elders for those churches, which Paul points out in that letter to Titus. He says, I know that this job is difficult. I know. Even the Crete's own people say that they're lazy and they're gluttons. I mean, he's like, I know it's a difficult job, but Titus, but you need to do it. În epistola lui Pavel către Tit vedem că Pavel îi scrie lui Tit, îl împuternicește, îl lasă în primul rând pe acea insulă în Creta să pună la bază conducerea acelei biserici și spune Tit, știu că este o lucrare foarte grea, dar trebuie să o faci, am încredere în tine că o vei face, fiindcă știa că acei oameni erau leneși și mâncăcioși din acea insulă. Titus was a problem solver. Tit era acea persoană care rezolva tot timpul problemele. And it's interesting, if you ever want to do an interesting study, you should look at the life, what Paul says to Timothy versus what he says to Titus. And what you have is you have two equally young men with completely different ministries, completely different responsibilities, completely different gifts, but both equally used by the Lord. Și dacă studiați viața lui Timotei și viața lui Tit, vedeți că sunt două persoane diferite, complet diferite, dar amândoi acești bărbați au fost folosiți de către Dumnezeu. Timothy was more, for lack of a better term,
he was more timid. Paul would always say, Timothy, do this. Timothy, do this. Timothy was more of a teacher. He wasn't like Titus. And you know what? He didn't need to be like Titus. Timotei era o persoană mai timidă, dacă putem să folosim acest termen. Tot timpul Pavel îi spunea, Timotei, trebuie să faci asta, trebuie să faci asta. Era mai degrabă un învățător decât un predicator, pe când Timotei era cu totul opus și Tit era cu totul opus. Iar Timotei nici nu trebuia să fie asemenea lui Tit, fiindcă Dumnezeu s-a folosit de el în felul său, în felul în care era el. He was the right man for the job. Timotei, în locul unde a fost trimis, era omul potrivit pentru slujba sa, la fel și Tit, în locul unde a fost trimis, era omul potrivit pentru acea slujbă. Just like Timothy, when Timothy was assigned to certain things, and he was the right man for the job. Fiecare dintre ei, acolo unde a fost trimis, era omul potrivit pentru slujba potrivită. You know, and so the question we have to ask ourselves is like, why did Paul had a slew of young guys around him, why did he choose Titus to go to Corinth? Pavel avea, să spun așa, un grup așa de mai mulți tineri în jurul său și atunci ne întrebăm pentru ce l-a trimis pe Tit să rezolve acea problemă în Corint. Well, first thing, if you haven't figured this out, Paul trusted Titus. În primul rând, dacă nu v-ați dat seama, până acum Pavel avea încredere destul de mare în acest om, în Tit. By this time, Titus and Paul had spent many years serving together. Până în acest timp, deja au trecut destul de mulți ani în care Pavel și Tit au slujit împreună. And so Paul knew that whatever was going on in Corinth, that he could trust Titus to always do the right thing. Pavel știa că orice s-ar fi întâmplat în acea biserică din Corint, Tit era de încredere, putea să aibă încredere în el că va face ceea ce trebuie făcut. And so there was a close relationship between Titus Era and o Paul. relație strânsă între Pavel și Tit. So that's the first reason why Paul sent him. Acesta este primul motiv pentru care Pavel l-a trimis acolo. Second reason why Paul sent him was that there was a close relationship between Titus and the church in Corinth. They loved Titus. În al doilea rând, Pavel l-a trimis pe Tit deoarece era o relație strânsă între Tit și biserica din Corint. Corintenii îl iubeau pe Tit. If you remember what Paul says, he says, Titus, when he was with you, he says, you extended so much grace to him, and it just, they trusted Titus, they knew Titus. Și biserica din Corint, acei oameni din biserică aveau încredere în Tit, îl cunoșteau. And then the last reason is probably the most easy one of all. Paul says, and actually the Lord was already stirring in the heart of Titus to go. He was already on his way out the door. We just said, hey, while you're there, why don't you do this for us? Because he was already going back. Și practic Dumnezeu deja a pus lucrul acesta pe inima lui Tit. El deja, să spunem așa, era deja ieșit pe ușă și oarecum Pavel a spus, ok, dacă tot te duci, fă și lucrul acesta. So I want you to think about this. This is how the Lord works many times. It's not, you know, oh, the Lord spoke to me. And it's very simple. Someone needed to go. Somebody's got to go gather the money. Paul says, I don't want to do it. Cam așa lucrează lucrurile. Nu este neapărat, să spunem așa, cum vedem în Vechiul Testament, că Dumnezeu îi vorbește unui proroc și îl trimite, spune asta. Pur și simplu, cineva trebuia să meargă, să facă lucrul respectiv și atunci Dumnezeu a pus cuiva pe inimă să facă asta. Paul says, I know Titus, they know Titus, I trust Titus, they trust eu nu Titus. vreau să fac lucrul acesta, atunci îl trimit pe Tit, deoarece eu am încredere în el, biserica are încredere în el, și atunci el este omul potrivit pentru slujba asta. And Titus is already going. Și oricum Tit se pregătea să meargă la acea biserică, se îndrepta către acea biserică. It wasn't something super spiritual. Nu a fost o întâmplare super spirituală. It's just the Lord working this whole situation out. Everybody's Pur like, și yeah, simplu he's the Dumnezeu guy. a rezolvat această situație și toată lumea a realizat, da, acesta este bărbatul perfect pentru această slujbă. Okay, then we're going to be introduced to the second guy and the third guy. Now, what's interesting about the second and third guy is we don't know who they are. Este interesant că a doua și a treia persoană nu știm cine sunt. The churches knew who they were, Biserica îi cunoștea pe cei doi bărbați, but it's not recorded for us. dar nu ni se spune aici. And there's many commentators that have speculated on who these guys might be, but honestly, we don't know. Sunt diferite comentarii biblice care speculează în legătură cu identitatea acestor doi bărbați, dar nu știm exact. And honestly, the names of them doesn't matter as much as what Paul says about them.
Și sincer, numele lor nu contează atât de mult cât de mult contează ceea ce spune Pavel despre ei. You know, names can be forgotten, Numele pot fi uitate, but a person's character can last dar for a very long time. caracterul unei persoane poate să dureze mult timp, poate să rămână în memoria oamenilor mult timp. And so in verse 18, Paul says this. He says, and with him we're sending the brother, who is famous among all the churches for his preaching of the gospel. And not only that, but he has been appointed by the churches to travel with us as we carry out this act of grace that is being ministered by us for the glory of the Lord himself and to show our good will. Am trimis cu el și pe fratele, a cărui laudă în Evanghelie este răspândită prin toate bisericile. Mai mult, el a fost ales de biserici să meargă împreună cu noi în această lucrare de binefacere pe care o să vârșim spre lauda Domnului și ca dovadă de bunăvoința noastră. You see, what we're getting is that Paul says there's another guy that we're sending with them. He's famous among the churches. Pavel zice, mai este un bărbat pe care îl trimit împreună cu Titi, el este destul de cunoscut între biserici. And we have a few details about his life. Paul says he was a great preacher of the gospel. Pavel mai spune despre el, avem un caracter al vieții sale, zice că el este un bun predicator al Evangheliei. Paul says his heart is for the spread of the gospel. His Pavel heart. zice că inima lui este înclinată spre răspândirea Evangheliei. And secondly, what we see about him is that he was actually appointed by the other churches in Macedonia. They took and literally the idea in the original language is the show of hands is like, do you think that this guy should go? And they said, yes, we want this guy to go with you. Și într-un alt rând putem să spunem, el a fost ales de către bisericile din Macedonia, practic cum a fost ales. Pur și simplu se întreabă, vreți ca acest om să meargă, să ridice mâna sus cine este de acord și toți au fost de acord ca el să fie trimis împreună cu Tit. And I want you to see, I want you to understand this. Paul showed wisdom here and humility. Și vreau să înțelegeți un lucru, Pavel a arătat în același timp și înțelepciune și smerenie. See, Paul knew this guy. Everybody knew this guy. Pavel cunoștea pe acest bărbat, toată lumea, toate bisericile cunoșteau pe acest bărbat. Paul knew that this man was highly regarded. Pavel știa că era văzut destul de bine între biserici. But this was not a guy that Paul picked. Și nu a fost un bărbat pe care Pavel a ales. You know, Paul allowed the churches around to say, hey, we want this guy to go. Pavel a îngăduit bisericilor din prejur să aleagă ei o persoană, să zică, ok, acesta este bărbatul pe care noi îl alegem, pe care noi vrem să-l trimitem să meargă să se ocupe de această treabă. We think he would be a good addition. Noi credem că ar fi o alegere foarte bună pentru această slujbă. And it would have been very easy for Paul to say something like this, well, no, I didn't choose him. Putea să spună foarte simplu, Pavel, păi nu eu l-am ales pe ăsta. This is my ministry. Asta e lucrarea mea, eu comand aici. You know, it's my way and nobody else gets to be a part of it. Facem așa cum zic eu și nimeni nu are dreptul să spună nimic. But what we see is Paul realizing the bigger picture here. He says, you know what? Dar vedem că Pavel observă imaginea în ansamblu There's nothing wrong with the choice that they made. și realizează că nu este nimic greșit în legătură cu alegerea pe care au făcut aceste biserici. And in fact, it would go a long ways in showing that there is no Paul's controlling every aspect of this. Și observăm aici că nu există niciun aspect în care să poți să zici că Pavel controlează această misiune. Because in the back of Paul's mind, you have to. We're going to see this in the next verses. There's a reason why Paul is doing what he's doing the way that he's doing it. Fiindcă în mintea lui Pavel, și vom vedea asta în următoarele versete, există un motiv pentru care Pavel face lucrurile acestea. Notice what he says in verses 20 and 21. We take this course so that no one should blame us about this generous gift that is being administered by us. For we aim at what is honorable, not only in the Lord's sight, but also in the sight of men. În chipul acesta vrem ca nimeni să nu ne defăimeze cu privire la acest belșug de ajutoare de care îngrijim, căci căutăm să lucrăm cinstit nu numai înaintea Domnului, ci și înaintea oamenilor.
Paul wanted to avoid any appearance of evil. Pavel a vrut să evite orice aparență, să spunem așa, a răului. You see, he was trying to avoid accusations that would come against him personally. Încerca or să the evite ministry. orice acuzație care ar putea să vină împotriva sa sau împotriva lucrării pe care el o face. And so what Paul did is he assigned different people to oversee the whole thing. He went with them, obviously. but he Așa că says, ceea ce a făcut Pavel a pus oameni în funcție să se ocupe de asta. Bineînțeles, și el a mers împreună cu ei. but the responsibility wasn't his. Dar responsabilitatea nu a căzut asupra lui, ci asupra acestor oameni. And now, we know from what Paul says here, because Paul is not one to exaggerate, that the amount of money from all the churches had to be quite a lot, because Paul says it's a generous gift. It was a very liberal gift. And it's like, you know, we studied earlier how the churches in Macedonia hadn't given very much, but when you start adding a little bit, for that period of time, it was quite a lot. Știm că Pavel nu exagerează când scrie ceva și se referă aici, zice că belșug, zice că au primit din belșug, asta înseamnă că era mult, chiar dacă zice că bisericile din Macedonia nu erau foarte bogate și nu au putut să dăruiască foarte mult, dar dacă adunăm puțin, câte puțin de la fiecare se adună foarte mult. Okay? And then and because they didn't have money transfer, they didn't have banks that had wire transfers and all that Și stuff. datorită faptului că nu existau bănci și transferuri bancare pe vremea respectivă, There's no PayPal. nu exista plată cu cardul prin PayPal să fie în siguranță. They had to carry it with them, Au trebuit să care fizic toate acele donații. which would have required, it was a long journey from anywhere to Jerusalem, actually. Și, bineînțeles, era o călătorie destul de lungă din oriunde pleca către Ierusalim. Okay? And he was trying to be sensitive to any person that would put blame on him. It's like, oh, well, because they had done it in the past. If you remember, Paul had enemies all over the place. They were always looking to point fingers at him and always in it for the money, or always in it for this, or always in it for that. Și el a fost foarte grijuliu și sensibil la posibile acuzații care ar putea să vină împotriva lui, fiindcă el a avut această experiență, a fost acuzat, fie că face totul lucrul acesta pentru bani sau are un interes ascuns. And so Paul took precautions. He assigned 3 men that he knew, that he trusted, but one of them, as we're reading here, he didn't even pick him. The churches picked him. Având atâția dușmani peste tot, Pavel a fost destul de precaut și atunci nu s-a ocupat el personal de această lucrare, ci a pus oameni. Practic, doar unul din ei a fost ales de către Pavel, celălalt, a doua persoană de care ni se vorbește aici, nu l-a ales Pavel, ci a fost ales de către biserici și trimis în această lucrare. Because Paul wanted to be careful not to bring accusations. Fiindcă Pavel a fost foarte grijuliu în legătură cu asta, ca nu cumva să apară acuzații asupra lui sau asupra lucrării pe care o face. Okay. And then we're going to meet the final guy, verse 22. Urmează să-l întâlnim pe al treilea bărbat din această misiune, în versetul 22. It says, and with them we are sending our brother, whom we have often tested and found earnest in many matters, but he was now more earnest than ever because of his great confidence in you. Am trimis cu ei pe fratele nostru, a cărui râvnă am încercat-o de atâtea ori, în multe împrejurări și care, de data aceasta, arată mai multă râvnă din pricina marii lui încredere în voi. So again, we don't know who this guy is. Din nou, nici această persoană nu știm cine este, nu ni se dă numele lui. You know, but what we do know about him is that Paul knew him quite well. Dar ce știm în legătură cu el este că era bine cunoscut de către Pavel. We also know from his reference as far as how he feels about the church that the church in Corinth also knew this man very După well. referința pe care o primim pentru el, știm că și cei din Corint și cei din biserica din Corint îl cunoșteau foarte bine. And Paul says this about him. He says only a few things. He says we have seen him tested in many different situations, and he is earnest towards you. Pavel zice un lucru despre el, zice, a cărui râvnă am încercat-o de atâtea ori
în multe împrejurări și care arată mult mai multă râvnă din pricina marii lui încredere în voi. Zice că a fost testat în diferite feluri, în multe feluri și nu a căzut. You know, you could use that word earnest there. It's sometimes, at least in my translation, it means there's a zealousness. There's a passion in his life for the ministry. Aici zice că are o râvnă, are o pasiune pentru această lucrare a sa, are un zel pentru a face această lucrare la care este trimis. He was very excited to be able to go and work with the church in Corinth and to help them. Era foarte entuziasmat în legătură cu faptul că avea posibilitatea să meargă să lucreze cu biserica din Corint și să-i ajute pe cei din biserica din Corint. And yet, as Paul points out here, this wasn't a new convert. This is a guy that had been tested. He had been seasoned through ministry. He had many experiences, and people had been able to watch him and see Iar him. acesta nu era un nou convertit, ci era o persoană care a fost implicat în mai multe lucrări cu bisericile, a fost testat. And I'd encourage you, this is a great combination. Asta este o combinație foarte bună aici, ce ne este arătată, ce ne este prezentată. To be seasoned, but also be zealous. Too many times you have new believers that they're very zealous, but they're not very seasoned at all. And then as a person is saved longer, they become more seasoned, but they're not zealous. They lose their fire. Ce vă încurajez este să fiți, în primul rând, să fiți și cinstiți, să aveți o râvnă și un zel pentru ceea ce faceți, fiindcă sunt mulți care, să zic așa, sunt de mult timp în lucrarea lui Dumnezeu, dar și-au pierdut această râvnă, nu mai au această dragoste pe care aveau înainte pentru lucrarea lui Dumnezeu. See, God desires and God wants men and women that are seasoned. They have life experience. They know, things that happen to them aren't going to shake their faith, but they're also equally zealous for the things of the Lord. They never lose their passion for it. Dumnezeu are această dorință ca în lucrarea lui să fie oameni care au fost încercați, care au trecut în viața lor prin diferite încercări, sunt pregătiți pentru lucrarea lui Dumnezeu, dar în același timp să nu fie doar încercați, ci să aibă și o râvnă pentru lucrarea lui Dumnezeu. You see, and I think that it's important to understand that becoming seasoned in the Lord, that just takes, number one, time, and sticking with the Lord and responding the way that He wants. I mean, that's what James tells us, right? It says when you go through trials, the only way to become seasoned is to go through testings. And going through testings properly is what brings about becoming a seasoned Christian. Și practic zice că atunci poți fi întărit, practic ce ne spune Iacov, zice că doar atunci te întărești în credință, atunci când treci prin încercări. Este singura modalitate de a fi întărit în credință în Dumnezeu, este să treci prin încercări. Unfortunately, what can happen is that as we go through trials or testings, we can lose our zealousness. We start to feel sorry for ourselves. We start to go into self-pity and woe is me, why is this always happening? Dar ce se întâmplă de multe ori cu noi atunci când trecem prin încercări, începem să ne plângem de milă. Vai, dar cum mi se întâmplă asta tocmai mie? Dar ce am făcut să mi se întâmple asta? Then you don't need to do that. Și nu trebuie să facem lucrul acesta. You see, God loves men and women and will use Dumnezeu iubește pe bărbați și pe femei și se va folosi de fiecare. men and women that maintain both. Se va folosi de acești oameni care în același timp sunt și încercați, au credința întărită în Dumnezeu, au răbdare și în același timp au râvnă pentru lucrarea lui Dumnezeu. Now, let's see what he finishes up talking about Titus this way. He says, "And as for Titus, he is my partner and fellow worker for your benefit. And as for our brothers, they are messengers of the churches of the glory of Christ." El termină în felul acesta, zice, astfel, fie având în vedere pe Tit, care este părtașul, tovarășul meu de lucru în mijlocul vostru,
fie având în vedere pe frații noștri care sunt trimiși bisericilor și fala lui Hristos, dați-le înaintea bisericilor dovadă de dragostea voastră și arătați-le că avem dreptul să ne lăudăm cu voi. You know, as I was working my way through this text over the last couple of weeks, I kept asking myself, why did Paul choose Titus? Și în timp ce studiam acest text și îl pregăteam pentru dimineața aceasta, mă tot întrebam, de ce l-a ales Pavel pe Tit? You know, certainly there was other guys. I mean, Paul always, for the most part, with few exceptions, always had other guys around him all the time. Timothy was there. Mai erau Silas și was there. alți bărbați cu care lucra Pavel. În primul rând îl avea pe Timotei, care este destul de cunoscut. And I could understand, as we looked at it, why he would choose him to go to Corinth. Dar din acest text și cunoscând textul dinainte, pot să înțeleg de ce l-a trimis în Corint Pavel pe Tit. That's understandable. Este de înțeles. But what I kept wondering about was, I'm like, why would Paul choose a Gentile, a Greek for that matter, to oversee and administrate this gift be given to the church in Jerusalem? Dar ceea ce pot să zic că nu am înțeles inițial este de ce Pavel ar alege pe cineva care nu era evreu, era dintre neamuri, un grec, să administreze și să fie responsabil cu această lucrare de strângere de fonduri pentru evrei. Now, wouldn't Timothy have been a better choice? Because at least Timothy was half Jew, half Gentile. N-ar fi fost Timotei o alegere mai bună, deoarece el era pe jumătate evreu și era și tăiat împrejur. And then I came across a reference. Dar în timp ce studiam am dat de o referință. In the book of Galatians, chapter 2, verses 1 through 3, it says this about Titus. It says, and then after 14 years, this is Paul writing, I went again to Jerusalem with Barnabas, taking Titus along with me. I went up because of a revelation and set before them, giving partly before those who seemed influential to the gospel, that I proclaim among the Gentiles in order to make sure I was not running or had not run in vain. But even Titus, who was with me, was not forced to be circumcised, though he was a Greek. Și această referință este din Epistola lui Pavel către Galateni, capitolul 2, versetele 1 până la 3. După 14 ani m-am suit din nou la Ierusalim împreună cu Barnaba și am luat cu mine și pe Tit. M-am suit în urma unei descoperiri și le-am arătat Evanghelia pe care o propovăduiesc eu între neamuri, îndeoseb celor mai cu vază, ca nu cumva să alerg sau să fi alergat în zadar. Nici chiar Tit, care era cu mine, măcar că era grec, n-a fost silit să se taie împrejur. Now, for those of you that have ever studied the book of Galatians, and we have in the past, but I'm going to remind you of a couple of things. The book of Galatians was one of the very first letters that Paul ever wrote. Cartea Galateni, cei care sunteți aici știți că am mai studiat din Galateni, aceasta este prima epistolă pe care Pavel a scris-o. And in the book of Galatians, what we find is this section recorded here, and it's dealing with, if you were in the book of Acts, you would be looking at Acts approximately around chapter 15. Now, in chapter 15 of Acts, the church was going through a major transition. Această perioadă de timp era undeva, dacă ne uitam Faptele Apostolilor, pe undeva prin capitolul 15 și din capitolul 15 în biserică avea loc o schimbare destul de mare, o tranziție. If you remember up to that point, the church was primarily located in Jerusalem. Dacă țineți minte, până într-acel punct, până în acea secțiune, biserica era localizată în Ierusalim. Okay? But then what happens is, Peter goes and visits a guy, they get saved, and these Gentiles start coming in. Și ce se întâmplă mai departe? Petru se întâlnește cu un om, acel om ajunge să fie mântuit și prin intermediul lui mai mulți oameni dintre neamuri ajung să fie mântuiți și intră în biserică. And then something crazy happens. This church, not started by any of the apostles, pops up in Antioch, and it is primarily
completely Gentile. Și un lucru, să spunem așa, nebunesc se întâmplă, o biserică care nu a fost începută de niciunul dintre apostoli, o biserică formată numai din neamuri în Antiohia, apare dintr-o dată. And so what happens is, the church in Jerusalem hears about this church down in Antioch, and they're like, well, we didn't send anybody down there. So then they send, if you remember, a man named Barnabas to go check it out. Și biserica din Ierusalim aude despre acest lucru și se gândesc, ok, noi n-am trimis pe nimeni acolo și atunci ar trimite pe un om pe nume Barnaba să verifice, să vadă ce se întâmplă acolo, ce este cu acea biserică. And so what happens is Barnabas goes down there, spends some time with these people, and he says, man, they got a good thing here, but I know the perfect guy to come and help me with these guys, to ground them more, to teach them and train them. And so then Barnabas goes back to Tarshish and finds a man named Paul, who has been off the scene as far as doing anything for 14 years. Și Barnaba ajunge la acea biserică, își petrece ceva timp cu această biserică și zice, da, este foarte bine ce se întâmplă aici și știu exact omul potrivit care ar putea să-i ajute să crească și el se duce în Tars să se întâlnească cu un om pe nume Pavel. Pavel încă nu era apărut, să zicem așa, în scena noastră, încă nu așa a început misiunea lui de plantare a bisericii și de evangelizare. So what happens is that Paul and Barnabas go down to Antioch. Și ce se întâmplă? Barnaba se întoarce cu Pavel din Tars și se duc la acea biserică în Antiohia. And they start grounding and teaching these people. Și încep să depună fundația pentru acea biserică și să învețe pe acei oameni Evanghelia. And then what happens is that these guys come from the city, from the church in Jerusalem, not sent by the church in Jerusalem, but they just come down and they see all these Gentiles in this church, these amazing things going on, and they come in and they say, it's great that you guys are saved and you got Jesus, but you also need to get circumcised and become a Jew first also. Iar ce se întâmplă pe urmă? Niște oameni pleacă de la biserica din Ierusalim, netrimiși de biserică oficial, netrimiși de nimeni practic, se duc la ei, văd că este ceva minunat ce se întâmplă acolo și zice, da, e ok că ați fost mântuiți, că îl cunoașteți pe Iisus, dar nu este destul. Trebuie să fiți tăiați împrejur și să deveniți evrei mai întâi. And of course, if you read the book of Acts, Paul and Barnabas, they're not happy. Și dacă citiți în Faptele Apostolilor, vedeți că Pavel și Barnaba nu sunt deloc fericiți în legătură cu ceea ce s-a întâmplat. And so there's this big controversy down there. Și atunci este, să zicem așa, are loc o ceartă oarecum între Pavel, Barnaba și acești oameni. And it finally gets to a point where Paul and Barnabas, they're like, you know what? We're all going back to Jerusalem and we're going to get this sorted out because you guys are Și atunci, la un moment dat, Pavel spune, zice, ok, mergem cu toții la Ierusalim și trebuie să rezolvăm această problemă, deoarece noi spunem una, voi spuneți alta și trebuie să mergem să vedem ce decizie ia biserica din Ierusalim, ce este bine să facem. And that's not the gospel. Și ceea ce spuneți voi nu este Evanghelia. And so Paul, Barnabas, and this group go back to Și dacă Jerusalem. Pavel, Barnaba și acest grup de oameni care au venit de la Ierusalim se întorc la Ierusalim. Taking with them this Greek named Și Titus. împreună cu el îl iau pe acest grec pe nume Tit. And of course, if you read Acts chapter 15, there's a big meeting in Jerusalem because some of the people in Jerusalem that were that were not letting go of tradition, ritual, they were very Jewish in their culture, very Jewish in their thinking, and they're like, no, we need to keep doing these things and be saved. And Paul is saying, no, you don't. Și țineți minte din capitolul 15 din Faptele Apostolilor că este o întâlnire destul de mare și importantă acolo la Ierusalim și erau unii din acea biserică care încă voiau să țină tradiția, aveau râvnă foarte mare pentru tradiția evreiască, zicea, da, trebuie să ținem și această tradiție și să ținem și pe Hristos, dar Pavel zice, nu trebuie deloc să țineți tradiția. And what happens is that there's this meeting in there, and Titus is in the center of all this.
Și există această întâlnire și Tit este chiar în mijloc acolo, în mijlocul lor. And what happens is that Peter says, look, and Peter gives his testimony as far as what happened with Cornelius. He says, look, they received the baptism of the Holy Spirit. They weren't circumcised. They didn't enter, because circumcision, you have to understand, when they say the word circumcision, what they're saying is they're entering into the Mosaic system. It's not just circumcision, it's saying, I am becoming a Jew, therefore I will keep all the laws, I will keep all the ceremonial laws, I will keep all of it. Și Petru își spune mărturia lui în legătură cu acea persoană, cu acel bărbat, Cornelius, cum a fost botezat cu Duhul Sfânt și nu a fost tăiat împrejur. A fi tăiat împrejur aici însemna a intra în legea mozaică, în cultura ebraică. And for a Jew raised as a Jew, you know, they were raised in it, and so it wasn't difficult for them. They knew how to do those things. Pentru un evreu care toată viața lui a crescut în acea lege, a crescut în acea tradiție, nu era deloc greu să țină acele lucruri, să facă toate acele ritualuri. The problem was, and many of the Jews still followed a lot of those ceremonial types of things, but the thing was that there were some within the group that were saying, no, you need those things. Problema nu era că unii dintre evrei încă mai țineau acele reguli ceremoniale, problema era că unii spuneau că sunt necesare, sunt obligatorii aceste lucruri să le ținem, să le facem. They were basically putting part of their salvation as Practic, things that I have to do. puneau aceste reguli ceremoniale ca o parte din condiția de mântuire. And so Paul comes up there with Titus and he says, look, I just want to make sure that what I've been teaching them isn't running, like I'm not teaching them the wrong thing, although he knew he wasn't. He's like, I just want to make sure we're all on the same page. Și Pavel se duce împreună cu Tit și Barnaba zice, vreau să văd dacă ceea ce am învățat eu până acum nu este cumva greșit. Deși știa că ceea ce învață pe oameni nu este greșit, dar zice, vreau ca toți să fim pe aceeași idee, vreau să înțelegem cu toții ce este bine de făcut. And so what happens, and for many of you that have read the book of Acts, maybe you know this, James, Jesus' half-brother, stands up and says, look, he's like, we can't make a Gentile who was raised as a Gentile try to keep the law that we couldn't even keep. Și la un moment dat știm că intervine Iacov, care era fratele lui Isus, zice, nu putem să îl obligăm pe un om dintre neamuri care toată viața lui a fost crescut în felul acesta să țină o lege pe care nici măcar noi nu am putut să o ținem, care suntem evrei. And so what they decide is this, they say, okay, this is what we're going to do. Și ceea ce decid ei este lucrul acesta, zice, ok, asta vom face. We ask that the Gentiles that are involved here just stay away from sexual immorality, stay away from Le zicem să se ferească de imoralitate sexuală, animals that have the blood in de them. animale strangurate și de sânge de animale moarte. And they basically just give them a few things and they say, look, because these things would have been really a stumbling block to the Jews. Le dă câteva lucruri de care să ferească, fiindcă asta era oarecum o piatră de potignire pentru evrei. But other than that, that's it. Dar în afară de asta, nimic. Adică nu mai trebuia să mai țină nimica din toate cele legi ceremoniale evreiești. You see, what there was a danger of here was that in that moment there was a danger of the church literally splitting right down the middle. Era un pericol foarte mare ca biserica să se rupă, să se destrame. Because of the racial and cultural differences between the Jew Datorită and the Gentile. diferențelor rasiale și culturale dintre evrei și neamuri. And it would have been very easy for the church to just say, okay, Gentiles have their church with their things that they do, Jews have their church with the things that they do, and we never talk to each other. Și era foarte ușor să zic, ok, neamurile vor avea biserica lor cu treburile lor pe care ei le fac și evreii au biserica lor cu ceea ce fac ei și nu discută unul cu celălalt. But see, the apostles recognize there's a danger there, though. Dar apostolii au observat că există un pericol aici. Because the church isn't Jewish, it's not Gentile. Deoarece biserica nu este reprezentată nici de evrei, nici de neamuri. It's completely new. Ci este ceva nou.
It's something that that this world has never ever seen before. Biserica este ceva ce lumea nu a mai văzut. You know, it's interesting that if you study any and every other religion in the world, I just read this the other day, that by and part, religions for different worlds is always geographically centered, with the exception of one, which is Christianity, which goes across every culture, which goes across everything. It is universal. It's the only one Dacă that is. studiați absolut orice altă religie din lume, observați că este reprezentată geografic, adică este specifică unei anumite zone geografică. Toate religiile, în afară de creștinism, care este multicultural, se găsește peste tot în lume, în orice cultură, orice poziție geografică. And see, and the apostles recognized it. They said, no, we have to keep the church unified. Dar apostolii au recunoscut faptul că biserica trebuie să rămână unită, Because it's the body of Christ. deoarece biserica este trupul lui Hristos. You know, and the thing I want you to understand this is that when you read James, he says, and it's the Holy Spirit as well. I mean, that was why did God go out and save Gentiles by sending Peter, by sending Paul, who were Jews, and receiving the gospel, only to say, yeah, but you guys are going to do your own church. Și era și voia Duhului Sfânt, nu doar a apostolilor, fiindcă gândiți-vă la lucrul acesta, ce rost ar fi avut ca Dumnezeu să îi mântuiască pe neamuri și să-i trimită pe acești apostoli care erau evrei să le predice Evanghelia, pentru ca mai departe neamurile să-și facă biserica lor separată și evreii să-și facă biserica lor separată. See, that's why Paul chose Titus. Tocmai de asta Pavel a ales pe Tit. Because Paul's going with Titus back to Jerusalem. It's not the first time that Titus has been there. He was the center of the test case of why Gentiles were also equally a part and recipients of a gospel of grace just El era along with practic, the Jews. pot să zic așa, mărturia faptului că neamurile făceau și ei parte egală din biserică, la fel cum făceau parte evreii. And Paul recognized for Titus to go back and to bring this generous gift to the church in Jerusalem would go a long way in expressing unity from the churches in Și Pavel a Gentiles înțeles to lucrul Jews. acesta, că îl trimite pe Tit cu această ofertă generoasă la biserica din Ierusalim, unde erau mai mulți evrei, însemna un lucru foarte mare în acceptarea neamurilor și în relația dintre neamuri și evrei. It's a very tangible way of pointing out that Jew and Gentile have been reconciled through the cross Este by Christ. un mod foarte bun de a arăta că evrei și neamurile au fost aduși împreună, au fost împăcați în Hristos. You see, not only have they been reconciled to God, but they've been reconciled Nu to doar each că au other. fost împăcați în Hristos, ci au fost împăcați în biserică. And it demonstrated the work of God's grace. Aici a fost demonstrată lucrarea dragostei și harului lui Dumnezeu în inimile oamenilor. Because you have to remember that Romans, Greeks, I should say this more generic. Gentiles and Jews had a history of never getting along. Să spun așa, la mod general, neamurile și evreii au avut o istorie de a nu se înțelege niciodată. They hated each other. Nu doar că nu se înțelegeau, nu era doar o mică neînțelegere, ci se urau unii pe alții. You know, Gentiles thought Jews, it was more, they thought Jews were weird, they didn't understand them. Neamurile îi credeau pe evrei niște ciudați, nu puteau să înțeleagă. You know, and Jews hated everybody. Iar evreii urau pe toată lumea care nu erau evrei. You know, I mean, literally, their expression was, is that, you know, why were Gentiles created? Well, to keep the fires of hell hot. That was literally an expression that they used. Expresia ce foloseau evreii la întrebarea de ce au fost create neamurile, pe ca să țină focul iadului să ardă în continuare. And so, the church comes along, Așa că apare biserica and you have, for the first time ever, Jews and Gentiles și pentru prima dată în istorie neamurile și evreii se întâlnesc într-un loc. separate cultures, Culturi diferite, separate races, rase diferite. you know, separate, I mean, you think about everything that they do it different. Și absolut tot ceea ce făceau
aceste două grupări de oameni erau complet diferite, complet opuse. And they're put together now. Și acum sunt puși împreună în același loc. There's bound to be problems. E clar că trebuie să apară probleme. The fact that the church was surviving, and not only surviving, Faptul că but biserica thriving, supraviețuia, dar nu doar supraviețuia, ci creștea, înflorea, aducea roade. points to the fact that the church is not a man-made thing. Asta ne indică către faptul că biserica nu este ceva înființat de om. Do you know that the church is unique in this way, that everybody in this room, because everybody comes from different backgrounds, they come from different places. Biserica este they come- unică fiindcă fiecare persoană din această încăpere vine din trecuturi diferite, din cultură diferită. There's none of us are like the other people that are around us. Nimeni nu este la fel cu celălalt de lângă el. And typically, culturally speaking, these are not necessarily people that you would generally choose to hang out with all the time. Și probabil că nu sunt oameni, cei care vin împreună cu tine la biserică nu sunt neapărat persoane cu care ți-ai petrece timpul. But when the church gets together, Dar atunci când biserica vine împreună, not only do people hang out together, nu doar că oamenii își petrec timp împreună, but they have deep fellowship ci au o părtășie împreună. because it's centered on Christ. Fiindcă această părtășie este centrată pe Hristos. And that's what Paul's getting at here. That's why Și he aici vrea să chose, ajungă Pavel. Asta ne arată nouă Pavel, de asta l-a ales pe Tit. that's why he chose a Greek De aceasta a ales un grec să-l trimită cu această slujbă. who was at the center of a major controversy in the church in the very beginning. Și de la bun început se afla în centrul unei controverse mari în biserică. To take this gift back. Ca să ducă, Pavel a ales să ducă acest dar. Because this gift would prove the love of the Gentile churches. Fiindcă acest dar ar fi arătat cu adevărat dragostea bisericii neamurilor. You see, and the question that we have to consider Întrebarea pe care noi trebuie să o luăm în considerare is that do I reflect that same love to the people around me? reflect eu aceeași dragoste către oameni din jurul meu. You see, it's interesting that because Paul will write this. He says that it was about the glory of Christ. Pavel a scris lucrul acesta, zice, era pentru gloria lui Hristos. The reason why they were doing this wasn't because they're going to get kudos out of it or anything else. It was for the glory of Christ. Motivul pentru care făceau lucrul acesta nu era că ar fi primit o recompensă, că și-ar fi primit ceva parte din acea sumă de bani, ci făceau toate astea spre slava lui Hristos. You see, the church and the Gentiles were more concerned about reflecting the glory of Christ and demonstrating their love. Neamurile erau mai mult îngrijorate în a arăta slava lui Hristos, arăta dragostea lui Hristos și arăta dragostea pentru biserica din Ierusalim, pentru evrei. They were more focused on what was unifying them than what kept them apart. Erau mai mult interesați de ceea ce îi unea decât de ceea ce putea să-i despartă. You see, and for us, it's like, do we demonstrate that same love? Iar în cazul nostru trebuie să ne gândim, demonstrăm și noi aceeași dragoste față de cei din jurul nostru. In a tangible way. Într-un mod tangibil, într-un mod care se poate simți. See, it's very easy to say this, oh, I love those people. Este foarte ușor să spun doar, iubesc pe acești oameni, But I just don't choose to hang out with them. dar aleg să nu petrec timpul cu ei. Sau nu vreau să îi iubesc, nu-i urăsc, dar nu vreau să am nimic de a face cu ei. You see, it's very easy to say. Este foarte ușor de spus lucrul acesta. But the question is are we loving people in a tangible way? Întrebarea este, oare iubim noi cu adevărat pe oameni, demonstrăm lucrul acesta că iubim? Specifically the ones that maybe are different than we are. În special acelora care sunt diferiți față de cum suntem noi. You see, the gospel message is this, is that Jesus Christ came to reconcile both Jew and Gentile to himself. Mesajul Evangheliei through the este cross. că Isus a venit să îi împace și pe evrei și pe neamuri la cruce. And in the midst of all of that, along with it, he reconciled Jew to Gentile as well. Și în mijlocul tuturor acestor lucruri, în biserică, i-a împăcat pe neamuri cu evrei. And it's very easy, I think,
to not reflect that truth Este foarte ușor să nu arăți acest adevăr. simply because it's not convenient. Pentru simplu fapt că nu este ceva convenabil, nu este ceva, cum să spun, ceva confortabil să faci. Simply because we can have this idea that, well, because I'm a part of this church or a part of this, that those guys, you know, well, they're saved, but they're not as good as me. Putem să avem această idee, să spunem, ok, fiindcă eu fac parte dintr-o anumită biserică, ceilalți din celelalte biserici, da, într-adevăr, sunt mântuiți, dar nu sunt la fel de buni ca mine. And spiritual pride can creep in. Și această mândrie spirituală poate să intre, să-și facă loc în inima noastră. Where you start to think,